Salutare, tatăl meu, sunt Codrin și astăzi se face un episod cu Minecraft. Primul episod al meu cu Minecraft. Să intrăm. Opa, să închid radio-ul. Așa. Fac o lume nouă. Generate random. Oh, my world. Lumea, n-am al nume. Un peaceful chat. Annual Day. Infinită o vreau. Aș scoate multiplayer-ul, dar lasă-l. Că o să joc cu Ana. Da? Dar dacă găsesc Village, nu mai joc cu Ana. Glumesc. Nu știu dacă sau stai ce? Dacă ce? Unde să? Pe bune. Mersi frumos că mi-ai dat-o. Acum trebuie să fac la mama naibii. Oaie, omor. Deja fac level. Yes. Eu nu vreau biome de ăsta. Nu-mi place. Sunt mulți creeper aici. Dacă e să dau de pe normal sau easy. Chiar hard. Ok. Hai să începem. O să mor niște oi. Na, îți place? Ia, la colț. Hai, la colț. Și o să joc într-o zi, pă, dacă vrea Ana să jucăm Cops and Roberts and ne? Așa. Găinile. Joc de foarte mult timp Minecraft, dar tot n-am învățat prea bine să joc. Da. Dacă știu și eu cum se găsește diamantul și cum se face, mă. A, da, block of redstone se face din rest. Genius. N-ați auzit nimic. Săraci boc. Bă. Fuck. Da. O să mai filmez și pe lumea lui Codrin. Aia a fost prima mea lume. Salut, oaie. Trebuie să te ucid. Vine-mi cu amă. Pumnul meu te ține. Nu mai joc Skyblock în viața mea. Na. Aha, l-am ucis-o. Mi se că mi-a părut că am alt skin. Oh, deja pot să-mi fac pat. Mersi. Și mersi. Fură-l. Da, lasă. Nu s-a generat bine lumea mea. Am trândășchiop. Cred că e piatră. Trebuie să găsesc piatră. Trebuie să... Uite. Ce troll mi-am tras? Ce troll îmi trăgeam eu în gură dacă nu stăteam acolo. Nu mai minez în viața mea aici. Eram sigur. Nu pot să cred ce troll îmi iau în ziua asta.
Apropo, nu uitați să dați like, abonați-vă și toate cele. Bă! Ce mă enervează faza asta. Haide, spăce. Mănâncă. Întorce să cadă pește. Lasă dus de bani. Ia, aici îmi fac tabără. Tabără cu peripeții. Chichiwaka. Da. Încă am văzut dirt. Nu mă duc acolo. Mai bine să nu. Că mie că iar îmi trag un troll și mor de la Feather Falling. Am mai filmat un videoclip. Și tot așa într-o lavă de asta am picat. Dar nu, că l-am minat. Mi-am făcut eu un pic de armură. Și ce să zici? L-am minat și eu într-o mină, fix sub apa am căzut. Ce-am, ia uite, diamantul, sunt cel mai norocos. Și când a spart diamantul, a curs lava peste mine. Și eu nu purtam armura. Am lăsat-o acasă. Ce șmecher a fost faza aia. Dar viața-i viață. Așa. Câte am filmat? 6 minute. Acum o să-mi caut, nu o să minez prea mult. De fapt, nici nu cred că o să mai minez. Mai am timp. O să-mi caut un loc. Încolo, între spre zare. În zare. E un village la care arată așa. E, zic și eu. Sunt curios. Oi. Îi ba pe aia cu ăsta. Nu cu ăsta. Cu biciu. Briceagu. Da, briceag. Căină. Ce se zice, mă, la asta? La asta. Ai vacă? Du-te încolo de vacă. Ziceam. Uite, am dat și nu ai scuze. Vă bat cu briceagul, bă. E, mai bine, eficiente cu asta. Ui! Ua? Are hack. Te ascunzi, a? Fricoasă. Mă, bate-te cu mine, ești șmecheră. Șmecheră? Nu ești șmecheră. Nici un pic de piele. Da. Hai că ce aici să fac casă. Lucrul ăsta e super șmecher. De ce am avut lagul ăsta? O să fac o casă cum pot, nu o să fie cea mai șmecheră. Ce fac? Eu cream că fac la infinit așa. De fapt, ia de patul ăla, că mă enervează că stai aici. Mai bine o să fac etaje de până acum. Gata. Că mi-am dat spawn point. Cred. Nu știu. Bă! Te bat. Da. Mă, dar stai mai bine. Și cu
cu ăsta putem să mai batem pe cineva. Pun pariu că nu cred că o să-mi fac sabi, pentru că n-am din ce. Decât 3 cabă și o să-mi fac până copii. Cine a tăiat pe ăsta? Mă atacă Herobrine. Vrea să mă pape. Oh. Și dacă vreți episoade și cu canalul prietenei mele, Ana, canalul ei se cheamă Spadasinul Înflorit, da. Mi-am atins și eu aminte. L-am uitat și eu. Nu cream că e asasinul, așa că... Mă! Oh, cred că e spawner deja. Tot noroc pe mine. Mi-a dispărut casa. Ba nu. Hai că sar în pat. Bă. E mai bine cu toporul, mă, da. Să fim apărați. Le tăiem capul ăștia răi. Bă, nu-i noapte. Gata, noapte. Una noapte. Ia să văd răsărit. Că ăsta era răsărit. Ne luăm textura. Bă, cât le fac. Vezi? Oh, uite-le. O dau de noi, trebuie să fac asta aici. Bă, dar în felul în care construiesc eu, nimeni nu construiește. Ce? Nu știu dacă ți auzit și voi. În fine. Sper că v-a plăcut episodul de azi. Nu-i dați like, abonați-vă și toate